Dai de o ladă frigorifică la subsolul unui magazin de înghețată. O deschizi, iar spre fericirea ta este plină de cutii de înghețată și te gândești, mamă, oare ce aromă are? Să fie de căpșuni, să fie de ciocolată, să fie de vanilie? Deschizi capacul cutiei și spre dezamăgirea ta e un picior înăuntru. Da, un picior de om. Da, văd că Olga nu stă dreaptă. Măi, fată, întoarce-te să te vedem și noi. Te vedem în toată splendoarea ta. Așa. Oh my god, vorbim în sfârșit despre The Ice Cream Killer, care nu știu de ce, până să încep să fac acest research, am crezut că este vorba despre un bărbat, dar nu, este o femeie în toată firea. To be honest, de ce este atât de frumoasă această femeie? Nu știu, eu nu sunt obișnuită ca psihopații despre care vorbim în aceste videoclipuri, sau criminalii despre care vorbim în aceste videoclipuri, să fie atât de frumoși, să spunem așa, adică nu știu, te aștepți, nu știu, să aibă ochii aia de criminal, dar femeia asta nu îi are. Și da, spunând lucrurile astea, cred că v-ați dat seama după intro că trebuie să lăsați mâncarea aia deoparte, ok? Nu se merită, puneți mâncarea aia deoparte, mulțumesc frumos. Dar totuși, dacă sunteți subscriber aici, poftă bună. Astăzi, protagonista noastră, o să-i pocesc din nou numele, bineînțeles. Numele ei este Estibaliz Caranza, pe acolo. Îi spunem Esti, da? Numele ei este Esti. Și Estia noastră s-a născut în Mexic în 1978, pe 6 septembrie. Trebuie să vă spun puțin despre copilăria ei și mai ales cum a ajuns ea să aibă daddy issues pe tot parcursul vieții ei, ok? Ea s-a născut în Mexic, dar a trebuit să se mute în Barcelona la o vârstă destul de fragedă, iar tatăl ei era un nesimțit, da? Un nesimțit, iertați-mă pe mine. O controla foarte, foarte mult, nu îi dădea atenție, deși o controla foarte mult, nu îi dădea absolut deloc atenție și o neglija. Deci, practic, fata asta a crescut fără iubire și controlată 24/7. Mai târziu a recunoscut că încă din adolescență se gândea că vrea să-și omoare propriul tată, pentru că efectiv nu mai putea să stea lângă el. Când a ajuns la universitate, tatăl ei a ajuns să o controleze atât de tare încât a obligat-o să se ducă la această facultate. Ea nici măcar nu vrea să meargă la facultate. A obligat-o să se ducă la această facultate și să studieze economie. Ea nu voia, nu era deloc pasionată de acest subiect, dar a trebuit să meargă la facultate acolo, în Barcelona, și încă de la o vârstă foarte fragedă, ea voia să devină mamă, voia să-și creeze o familie, voia să-și găsească un bărbat care să o iubească, știți voi, să creeze o familie fericită. Iar la facultate s-a întâlnit cu acest bărbat. Nu știm numele lui adevărat, nu am putut să-l găsim, noi o să-l numim Alex. S-a întâlnit cu Alex, da, bine, bărbat, băiat, coleg de facultate. S-a întâlnit cu Alex și au început să formeze acest cuplu fericit, da, se înțelegeau foarte bine, totul bine și frumos. A stat la acea facultate 5 ani de zile, 5 ani de relație cu Alex. Și după ce a terminat facultatea, prioritatea lui Esti era să se căsătorească cu el, să-și facă un copil, să-și facă o carieră, știți voi, au terminat facultatea. Iar Alex al nostru ce i-a spus? Da, femeie, să știi că eu de fapt nu voiam o relație de lungă durată și tot timpul ăsta te-am cam folosit pentru relații intime. Eu te-am văzut ca un obiect. The audacity of this man. După 5 ani de zile să spui lucrul ăsta, da, eu înțeleg de unde au pornit toți nervii ei, dar trecem peste. A terminat facultatea și bineînțeles că nu avea să rămână cu tatăl ei acasă, așa că s-a mutat în Germania ca să își găsească un loc de muncă. Vorbim despre anul 2000 în punctul ăsta, Esti are vreo 22 de ani și începe să lucreze ca dădacă. Și pe lângă acest job, care nu era un job permanent, era foarte clar, și-a găsit un job la un magazin de înghețată și a început să lucreze ca vânzătoare. Iar la un moment dat, intră pe ușă calul pe prinț alb. Nu, glumesc. A intrat acest bărbat pe nume, eu v-am zis, pocesc. Holger? Nu se poate așa ceva. Nu se poate. Holger? Cum n-am stat să caut? Holga? Îi zicem Holger, iertați-mă, dar nu pot. Holger Holz. Iar Holger al nostru vindea frigidere și a intrat în acest magazin de înghețată ca să încerce să le vândă un frigider. Știți voi cum funcționează lumea în ziua de astăzi, da. Și în momentul în care Holger a intrat pe ușă, s-a uitat la Esti în ochi și a fost dragoste la prima vedere. Și de aici o să vedeți că încep daddy issues-urile, pentru că Holger al nostru era cu 15 ani mai mare decât Esti. Ea avea 22, el avea 37, dar asta nu era o problemă pentru ea, pentru că în sfârșit a găsit un bărbat matur, putem să spunem, care cu siguranță va vrea să creeze o familie cu ea. Au început să iasă la întâlniri, da? În fiecare zi se iubeau enorm de mult ca doi porumbei și la o săptămână după ce s-au întâlnit prima dată, Holger a cerut-o de nevastă pe Esti. Iar Esti, entuziasmată, da, în sfârșit îmi creez această familie, da, vreau, ne căsătorim. Bineînțeles, căsătoria a fost amânată pentru un an sau doi, da? Pentru că trebuia planificată și în tot timpul ăsta, bineînțeles că Esti voia să
întrețină relații intime cu logodnicul ei, nu sunt într-o relație. Dar ce să vedeți, Holger făcea parte din religia hinduism, se zice în română, din hinduism, da? O religie care este găsită în India în mare parte, dar practic religia lui spunea în felul următor: nu ai voie să întreții relații intime înainte de căsătorie, și el era foarte, foarte religios. Așa că Esti a respectat decizia. Și după ce s-au căsătorit în 2002, Esti era ceva genul: hai, mergem în pat, să știi. Ne-am căsătorit, am așteptat 2 ani de zile. Holger a zis că el nu crede în relații intime decât dacă sunt menite pentru reprocreere. Adică singurul motiv pentru care ar întreține relații intime cu ea e dacă ar și rămâne gravidă. Dacă nu face asta cu scopul de a lăsa o gravidă, atunci nu vrea să o mai facă. Iar Esti e ceva de genul: da, perfect, vreau copii, mulți copii, vreau să facem o familie, vreau să trăim fericiți, nu știu, vreau copii neapărat. Iar Holger e ceva genul: da, nu vreau. Nu vreau acum. Nu, eu o să vreau pe viitor, eu te iubesc foarte mult, dar nu vreau acum, nu simt că suntem în stare să facem lucrul ăsta. Vreți să știți că te-a așteptat, Esti? 5 ani de zile. Cum să stai de fapt 7 ani de zile, da, cu înainte de căsătorie, 7 ani de zile cu același bărbat, care, by the way, Holger al nostru, nici măcar nu era lapte și miere, da? O agresa verbal de dimineață până seară, începea să îi spună că este urâtă, începea să spună că nu face absolut nimic și că ea nu este nimic fără el, da? Trecem peste. Sărim 5 ani de zile, suntem în 2007, Holger o convinge pe Esti să se mute cu el în Austria. Iar el i-a spus că vrea să deschidă un magazin de înghețată, pentru că Esti a lucrat tot timpul ăsta în acest magazin de înghețată și el vrea să-și deschidă un business. Și vor deschide acest magazin de înghețată împreună, da, va fi 50-50, vor lucra amândoi la el, profitul va fi împărțit în două și dacă vor face lucrul ăsta, Holger va face copii cu ea. Esti, bineînțeles că a fost de acord. S-au urcat în mașină, s-au dus în Austria, au deschis acest magazinel de înghețată și ce să credeți? Holger n-a mișcat un deget. Singurul lucru pe care îl făcea, primea banii. În rest, Esti era cea care făcea curățenie, cea care era vânzătoare, cea care primea livrările, cea care făcea inventarul, absolut tot de dimineață până seara. Ea era cea care lucra, iar Holger al nostru era acasă și se juca jocuri video pe calculator. Un om de 40 și ceva de ani, 42 de ani, cred că aveam punctul ăsta, dar 42 de ani, tot ce poți să faci este stai acasă să te joci jocuri video și nevasta ta stă și are grijă de magazin. Și ce să vedeți? Esti e ceva de genul: ok, ne-am mutat aici, avem magazinelul, în fine, că stau eu și am grijă de el dimineața până seara, nu este o problemă. Copii, hai să facem copii. Iar Holger e ceva de genul: sunt foarte obosit, acum nu avem bani, ești foarte urâtă, by the way, dar nu mai place cum arăți, pentru că, na, te-ai urățit, ai îmbătrânit de acum, nu prea. Omule, fata asta are 27 de ani și tu ai 42. Calmează-te, leacă, calmează-te că nu ești lapte și miere, da? Te rog foarte mult. Dar nu, Holger este un mare nesimțit și acum nu încerc să-i găsesc o scuză lui Esti, dar și-a meritat-o. Holger și-a meritat-o, ok? Și-a meritat-o. Și pe lângă treaba asta să nu uităm să menționăm că Holger a început să-și creeze o obsesie pentru arme, pentru că n-a toți banii primea el și trebuia să facă ceva cu ei. Așa că și-a făcut această colecție de arme, bineînțeles, iar Esti nu era absolut deloc de acord, nu le suporta, nu voia să le vadă. Suntem în anul 2007. Esti este sătulă de Holger, nu vrea să-i ofere copii, nu vrea să-i ofere nimic, nici o relație intimă și probabil vă gândiți că urmează să-l omoare, dar nu încă. Însă Estia noastră se întâlnește cu un alt bărbat. Numele lui este Manfred. Iar Manfred, mare uimire pentru toată lumea, era exact la fel ca Holger al nostru, cu 15 ani mai mare ca Esti. Ce să vedeți? Eu mă uit la femeia asta, mi se pare o femeie superbă. Arată foarte bine femeia asta, ok? Arată ca o femeie foarte frumoasă. Și bărbații ăștia, efectiv, de râsul curcilor și ea stă la picioarele lor. Îmi pare rău, dar nu se poate așa ceva. Dar da, Manfred al nostru devine amantul lui Esti. Și de data asta Manfred al nostru a intrat în magazinul de înghețată al lui Esti ca să încerce să îi vândă un aparat de înghețată, pentru că era vânzător de aparate de înghețată. Nu știu câte chestii în comun cu Holger, oh my god. Dar da, Manfred a început să o scoată pe Esti la restaurante scumpe, să iasă la întâlniri, să întrețină relații intime și să fie amantul ei. Iar ăsta este punctul în care Manfred se uită la ea și îi spune: măi femeie, tu de ce stai cu Holger dacă Holger nici măcar nu mai crede că ești frumoasă, nici măcar nu te mai complimentează, îți ia toți banii? De ce nu divorțezi de el? Da, ai dreptate. Îmi bag picioarele, bag divorț. Și a băgat divorț și Holger al nostru a acceptat acest divorț, a semnat, au băgat divorț, însă a refuzat să se mute afară din apartamentul în care locuiau amândoi. Ei locuiau la un apartament, nu v-am zis, nu locuiau în acest apartament, în acest bloc, iar Holger refuza să se mute. Așa că suntem în momentul ăsta, prin 2008, Esti încă locuiește cu Holger în același apartament, încă deține acest magazinel de înghețată, dar este împreună cu Manfred. Și de fiecare dată
când Esti vine acasă de la muncă, încă se ceartă cu Holger și erau exact aceleași reproșuri, deși nu mai erau împreună, erau divorțați în punctul ăsta. Și reproșurile sunau ceva de genul: tu nu ești nimic fără mine, tu nu ai putea să stai în viața asta fără mine și nu mă mut din apartament. Așa că da, certurile continuând, Esti nu mai putea să reziste, nu știa cum să-l facă pe acest bărbat să plece din apartamentul în care locuiau amândoi. Așa că pe 27 aprilie 2008, și când aud anii de ăștia, 2008, eram născută deja în 2008, aveam 8 ani în anul ăla, să mă gândesc că lucrurile astea s-au întâmplat în timp ce eu eram în viață, mi se pare ireal. Dar da, 27 aprilie 2008, Esti vine acasă de la muncă, aceleași certuri: nu vreau să mă mut, tu ești un nimic fără mine. Lui Esti a ajuns până aici, iar când Holger s-a întors cu spatele la ea și se juca jocuri video în continuare, s-a dus, a luat această armă pe care a găsit-o în dulapul lui Holger și l-a împușcat de 3 ori în spatele capului, cât nu s-a uitat, lăsându-l fără suflare pe loc. A scăpat de Holger! Bine, glumă, eu știu că fac mișto și toate lucrurile astea, dar până la urmă, știu că se comporta oribil cu ea, dar într-un final nu merita să moară. Îmi pare rău, nu merita să moară. S-a comportat teribil cu ea, nu știu, mută-te tu! De ce nu s-a mutat ea? De ce nu s-a dus la Manfred acasă? Ținea prea mult la apartamentul ăla, vă zic eu. Acum, partea cea mai importantă de la toată această poveste, ok? Lăsați-mă să mă pun mai bine. Holger este pe acel scaun de birou, la calculator, fără suflare, cu 3 găuri în cap. Da, suntem cu toții de acord, suntem cu toții de acord. Esti îl lasă acolo pentru 3 zile. Îl lasă pe scaun pentru 3 zile. Se duce la muncă, da, a doua zi, se culcă. Se duce la muncă, se întoarce înapoi acasă, îl vede pe omul ăsta și acolo. Și intră în putrefacție în 3 zile, da? Pentru că este aprilie, nu este chiar rece afară, totul e bine, mersi. Omul meu începe să intre în putrefacție, iar Esti vine acasă de la muncă, îl vede pe Holger și e ceva genul: ce, Doamne iartă, mă fac? Căutăm pe Google? Nu căutăm pe Google? Nu a căutat pe Google, ok, în sfârșit un lucru inteligent din partea acestor psihopați, pentru că nu știu de ce toată lumea caută pe Google, dar ce facem? Ce se întâmplă? Mi-a venit o briliantă idee. Îi dăm foc. Asta e o... Nu e opțiune? Nu credeți că ar fi o idee bună? De ce? Că stau la bloc, într-un apartament și că am vecini deasupra și de desubt? Nu poți dau foc la ceva la mine în apartament? Nu se poate așa ceva. S-a dus, a luat o sticlă de alcool, a turnat-o peste Holger și a dat foc. Și a început să ardă, dar gândiți-vă că această sticlă de alcool nu era atât de puternică încât să îl facă să ia foc într-adevăr. Au început să ardă hainele de pe el și să iardă bucăți de piele, dar nu a reușit să-l ardă de tot și focul s-a stins. Și ăsta este un lucru bun, pentru că cine știe ce s-a întâmplat dacă lua foc de-a binelea și probabil tot apartamentul, tot blocul lua foc în punctul ăsta. Și nu a reușit să dea foc. Planul a eșuat, bineînțeles, dar asta nu înainte ca vecinii să simtă miros de fum, alarmele să pornească și să-i bată pompierii la ușă. Esti deschide ușa, pune un zâmbet pe față, se uită la pompieri și e ceva de genul: îmi pare sincer rău, am încercat să gătesc ceva, s-a ars uleiul și am făcut o leacă de fum, dar nu a luat nimic foc. Nu a luat absolut nimic foc și îmi pare sincer rău că ați venit aici degeaba. Iar pompierii sunt ceva genul: ok, nicio problemă, dar de ce pute în halul ăsta? Mirosea teribil, mirosea piele arsă. Da, am încercat să prăjesc pește și nu mi-a ieșit. Ok, I guess. Nicio problemă. Închidem ușa, plecăm, să aveți o zi minunată. Să nu mai faceți așa. Au trecut 4 zile în punctul ăsta. 4 zile de când Holger stă pe scaun. Și Esti vine cu planul B, brilianta idee, se ducă să cumpere un fierăstrău, lucru pe care l-a și făcut. S-a întors înapoi, l-a împărțit în vreo 10-15 bucăți pe acest bărbat și le-a pus pe fiecare în parte în cutii de înghețată. După care a luat aceste cutii de înghețată și le-a aruncat în congelatorul pe care îl avea acasă. Și acum vă întrebați: băi, oamenii nu întreabă de Holger, n-avea prieteni, n-avea familie, n-avea nimic. Ba da, știți ce le-a spus Esti? Că a fugit în India să-și urmeze religia. Și toată lumea a crezut-o. Toată lumea. N-a pus nimeni un semn de întrebare. Au trecut câteva luni de zile de când Esti stă cu acele cutii de înghețată în congelator, nu o deranjează absolut deloc și încă este cu Manfred, dar au trecut câteva luni și contractul de la apartament se cam încheie. Și a trebuit să se mute și singura ei soluție este să se mute la Manfred acasă, dar problema este ce facem cu acele cutii din congelator. Care este soluția? Care este soluția, domnule? Nu. Soluția ei este să se ducă, să cumpere niște ciment pe care să îl toarne în acele cutii și practic să țină bucățile în ciment în cutiile de înghețată, după să le urce într-un taxi, să le transporte până la magazinul de înghețată pe care îl deținea, să le ducă la subsol, unde avea
avea o ladă frigorifică și să le pună acolo. Aia era soluția și asta a și făcut. Mission completed, trec 2 ani de zile de când stă cu acele cutii în subsol. Și am citit, mie îmi place să citesc pe Reddit lucrurile pe care le comentează oamenii despre cazurile astea, pentru că mi se pare foarte, foarte hilar ce se vorbește acolo. Oamenii mei erau foarte curioși de ce în 2 ani de zile femeia asta n-a fost în stare să scape de cutiile alea, una câte una. Nu știu, una într-o lună, să o ducă undeva, să o îngroape undeva, una în altă lună, că până la urmă erau în ciment, adică nu stătea nimeni să găsească în pământ un bloc de ciment și să stea acum să-l spargă să vadă ce este înăuntru, nu? Dar da, nu, 2 ani de zile și femeia asta încă stătea cu acele cutii la subsolul din magazinul de înghețată, care era deschis de dimineață până seara și oamenii mâncau de acolo, dar trecem peste. Locuiește cu Manfred și asta este perioada în care, măi omule, suntem de 2 ani de zile împreună. Cred că este timpul să ne căsătorim, știi, să facem o familie, iar Manfred refuza, era ceva genul cred că este timpul de fapt să avem o relație deschisă și poate să ne vedem cu alți oameni, nu știu, să mă văd cu alte femei, tu să te vezi cu alți bărbați, iar Esti realizează că omul ăsta nu are cum să-i propună să se vadă cu alte femei decât dacă deja se vede cu alte femei. Așa că îi ia telefonul pe ascuns, se uită prin telefonul lui și găsește poze cu femei goale și conversații pe site-uri de dating-uri cu alte femei. Nu se poate așa ceva, nu se poate așa ceva, trebuie să facem ceva. Trebuie să găsim o soluție. Să ne despărțim de el? Nu e o soluție prea bună. Trebuie să facem ceva, nu? A venit acasă de la muncă, s-a certat cu Manfred și după el s-a pus să doarmă. The audacity of this man, cum se pună să doarmă după ce am avut noi această conversație, nu se poate așa ceva. Și în momentul în care s-a pus să doarmă, Esti intră în cameră, scoate de sub saltea o armă pe care o avea acolo, da, bine înțeles, se uită la Manfred și se abține, dar Manfred începe să sfărâie. Și asta a fost cireașa de pe tort. Asta i-a pus punct. A fost picătura care umplu paharul. How dare he, cum îndrăznește el să sfărâie, să doarmă și să mai și sfărâie pe deasupra. Nu se poate așa ceva, l-a împușcat în cap de câteva ori și l-a lăsat fără suflare pe loc. De data asta nu l-a mai lăsat acolo pentru câteva zile. Esti era pregătită. Era pregătită cu, cutiile de înghețată, era pregătită cu cimentul, era pregătită cu un fierăstrău nou și nu o să vă mai trec prin ce a făcut, cred că vă puteți da seama, dar a avut exact același sfârșit ca primul ei soț și a ajuns în congelatorul de la subsolul magazinului de înghețată. Vreți să știți ce a făcut Esti a doua zi? S-a dus la un salon să-și facă manicura. A zis, mamă, cât am obosit aseară, n-aveți idee, m-am chinuit să... Am făcut treabă, ok? Am făcut treabă. Omul era greu. S-a dus și a făcut manicura. Era, da, merit și eu un tratament. Lumea, bineînțeles, că a început să pună întrebări unde se află Manfred, ce s-a întâmplat cu el, iar Esti e ceva de genul, da, chiar, unde este Manfred? Iubitul meu drag, unde se află Manfred? S-a dus la secția de poliție și l-a dat dispărut. Și lumea nu a suspectat-o nici măcar o secundă. Cum să te uiți la femeia asta și să suspectezi ceva? Cum să te gândești că femeia asta a omorât 2 bărbați și i-a împărțit în o grămadă de bucăți puse în cutii de înghețată și la subsolul magazinului pe care îl deține, tot de înghețată, de unde vin copilași să mănânce. Dar da, după nici o săptămână, 2, se întâlnește cu un alt bărbat. Vreți să ghiciți cu câți ani era mai mare decât ea? Cu 15 ani. Numele lui este Roland. Ea are 32 de ani și el are 47. Din prima i-a spus lui Roland, eu vreau copii. Vreau copii, am 32 de ani. Tu știi prin câte am trecut ca să încerc să-mi fac o familie, n-am reușit, vreau copii. Iar Roland, bineînțeles că a vrut să o facă fericită și au întreținut relații intime, se iubeau foarte, foarte mult, a fost dragoste la prima vedere. Nu am găsit cum s-au cunoscut, dar sincer nu mă miră dacă ar fi intrat în magazinul ei ca să încerce să-i vândă ceva. Iar la 7 luni după ce Manfred a dispărut, Esti este împreună cu Roland. Este 6 iunie 2011 și într-o dimineață când se duce să deschidă magazinul, descoperă că afară sunt niște oameni care au venit să ajute magazinul de lângă. Vreți să știți ce s-a întâmplat? Magazinul de lângă, care de fapt era un salon de înfrumusețare, da, peste noapte li s-a spart o țeavă, iar această țeavă era legată de magazinul lui Esti și singura modalitate prin care inginerii, electricienii, whatever, vin ca să repare această țeavă era să meargă prin subsolul magazinului, care subsolul magazinului practic nu era deținut de Esti, era subsolul magazinului, dar nu era pus pe contractul de închiriere a magazinului. Așa că acești ingineri au intrat prin efracție, bine, nu prea spune infracție, au intrat prin subsol ca să repare această țeavă și acolo au găsit lada frigorifică. Iar unul din ingineri a fost foarte curios să vadă ce se află înăuntru și când a deschis a fost surprins să vadă atât de multe cutii de înghețată, iar dintr-o cutie de înghețată răsărea un picior. Esti, auzind lucrurile astea, e ceva de genul ok, și ce s-a întâmplat după? Apoi așteptăm poliția. Așa că nici n-a stat pe gânduri, s-a dus repede acasă și-a golit conturile bancare, a luat un pașaport și și-a luat un bilet către Paris. S-a urcat în taxi și cât se ducea
ducea spre aeroport și a dat seama că poate autoritățile în punctul ăsta deja știu că ea se va duce spre Paris, așa că și-a schimbat direcția și în loc să se ducă spre aeroport, a pus acest taximetrist să conducă până în Italia. Și s-a dus în Italia și a stat acolo 4 zile. 4 zile în care a fost vânată de autorități, pentru că oamenii mei au pus 2 plus 2 împreună și le-a dat 4, bineînțeles. Au reușit să scoată toate aceste bucăți din ciment, din cutiile de înghețată și să le pună împreună ca un puzzle. Au reușit să găsească absolut toate piesele în afară de craniul lui Holger. Și vă zic, până în ziua de astăzi, 2024, nu se știe unde este craniul lui. Nu știu, poate a dat o leacă de logică în capul ăla și ar fi încercat să scape bucățică cu bucățică de resturile pe care le avea, dar sincer nu am găsit absolut nicăieri ce s-a întâmplat și știm clar este că aceia erau 2 bărbați diferiți și tot ce aveau în comun era nimeni alta decât Esti. A fost prinsă după 4 zile în Italia și adusă înapoi în Austria și bineînțeles că a mărturisit pe loc ceea ce a făcut. Când au dus-o la secția de poliție, bineînțeles că au și examinat-o medical și surprize, Esti era gravidă în 2 luni. Da, era gravidă. În sfârșit a primit ceea ce voia și atunci este când este în arest. Vă zic de pe acum că știu că o să mă întrebați, practic a născut un băiețel mai târziu și a fost dat către bunicii lui în Barcelona. Iar despre Roland, noul ei iubit, care era și tatăl copilului, ce să vedeți, nu s-a despărțit de Esti. Nu s-a despărțit de Esti și în 2012 s-a și căsătorit cu ea, cât ea era în arest. Pe 22 noiembrie 2012, Esti a primit închisoare pe viață și a și fost diagnosticată cu o boală mentală. Această boală mentală nu a fost făcută publică, dar ce știm clar era că nu era întreagă la cap. În 2014, Esti a scos o carte, da, intitulată Adevărata poveste a femeii de gheață. Wow, ce misterioasă! Și această carte a creat foarte multe controverse, aparent tot profitul de pe această carte s-a dus către fiul ei, pe care îl iubea enorm. Și din cauza acestei cărți a divorțat de noul ei soț Roland. Nu am putut să aflu de ce, dar Roland a fost foarte supărat pe această carte. Nu am stat să o citesc, nu am stat să o cumpăr. Asta a fost în 2014. În 2017, Esti a creat din nou o altă controversă, din nou era pe prima pagina a ziarelor, pentru că aparent era atât de periculoasă încât a fost transferată împreună cu alte 15 femei la o închisoare de bărbați. Era prea periculoasă să stea la această închisoare de femei și a fost transferată la închisoare de bărbați. Și ce s-a întâmplat la această închisoare de bărbați? Și-a găsit viitorul logodnic cu care a întreținut relații intime. Dar na, această aventură nu a durat foarte mult, pentru că din nou a fost transferată la o altă închisoare, tot de bărbați, unde se află până în ziua de astăzi, în 2024. Așa a început să picteze în această închisoare. Am văzut acest autoportret care, to be honest, are talent femeia, ok? Și bineînțeles că este și foarte, foarte idolatrizată de foarte mulți oameni. Eu știu că am spus că este foarte frumoasă și este o femeie foarte frumoasă și deși a fost tratată ca un rahat, asta nu justifică niciuna din faptele ei și merită să stea în închisoare pentru tot restul vieții, nu mă înțelegeți greșit. Dar da, este foarte, foarte idolatrizată, primește scrisori de dragoste, vă dați seama. Și o treabă cu care voi încheia acest caz. I s-a cerut să-și explice motivele, da, să explice de ce a făcut lucrurile astea. Și o să vă las cu un citat din ceea ce a spus ea. Toți oamenii sunt ucigași, doar că unii încă nu au început, iar majoritatea nu o fac niciodată. Nu înseamnă nimic dacă cineva nu are antecedente penale. Nici eu nu aveam antecedente penale, apoi am ucis 2 bărbați. Cine spune că cineva care stă la o stație de autobuz citind un ziar, fără antecedente penale, nu va comite o crimă mâine? Și sincer m-a atins la suflet acest citat, ok? Adică nu are dreptate că toți sunt ucigași, dar nu ai niciodată cum să știi că o persoană care stă liniștită într-o stație de autobuz citește un ziar, pare că nu ar răni o muscă, nu ai de unde să știi că persoana asta nu se duce mâine și începe să ciopărțească oameni. De unde știi? N-ai de unde să știi. Este totul imprevizibil și asta este o lecție pentru toată lumea, să nu avem încredere în absolut nimeni decât în animale, nici în animale, to be honest, unele dintre ele, în pisici și câini și pisici și câini, nu oameni. Eu încă sunt foarte surprinsă că The Ice Cream Killer este o femeie. Și nu știu de ce mă așteptam la total altceva, nu mă așteptam, adică are sens de ce este numită așa, dar mă așteptam, nu știu, să fi omorât victimele cu o înghețată, dar nu, are sens, dar n-are sens, în fine, trecem peste. Sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea. Mulțumesc din suflet, apreciez tare de tot. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și Ceci. Puteți să mă susțineți prin a vă alătura membrilor acestui canal. Acolo aveți videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală. Știu, sunt foarte... Știți de ce am fost atât de fericită? Vă rog foarte mult. Vă rog foarte mult. V-am zis pe Instagram de unde am. Vă rog foarte mult. Dacă nu mă aveți pe Instagram, vedeți ce pierdeți. Până trauma viitoare, stay safe. Aș mânca o înghețată. Da, am una cu puține calorii pe care am dat o grămadă de bani, trebuie să o mănânc.